Adevărul iese la iveală. Hei, buburuzelor, eu sunt Larisa și, după cum probabil marea majoritate dintre voi deja știți deja, am fost victima traficului uman. Dar, din fericire pentru mine, nu pot să zic că am fost victima aia standard care s-a ascuns sub o piatră și a refuzat să mai deschidă gura. Ci am fost taman opusul, tipul ăla de victimă bătăioasă și tipul ăla de victimă care a încercat într-adevăr să construiască ceva frumos pe baza tot ceea ce i s-a întâmplat. Și cu toate că nu mi-aș fi dorit să vorbesc despre asta în pijamaluța mea preferată, vreau ca astăzi să dau un aer ușor copilăresc întregului video, pentru că este destul de tragic subiectul și nu are niciun rost să fiu serioasă la costum și cu nasturi încheiați până în gât. Vreau să mă simt în like-ul meu discutând despre mărturie din infern. Cei care mă urmăriți pe Facebook știți din vară, de când cumpănașul încerca să mă scoată nebuna, că am scris o serie de mărturii pe baza trăierilor mele. Și odată cu arestarea rețelei din care aparent făcea parte și fostul soț al Biancăi Drăgușanu, Alex Body, au ieșit câteva declarații ale victimelor la iveală, printre care și una care spune așa: a tăiat-o în bucăți și a pus-o în saci diferiți. Vorbeam în mărturie din infern. Nu mai țin minte în ce parte, dar știu că ziceam de fata care i-a fost băgat un fier încins în vagin și cum a fost lăsată să agonizeze acolo. Iar apoi au venit a doua zi și poc pe celofan și hai. Totodată ziceam de bătăile repetate, de arsul cu țigara pe mâini, pe picioare și așa mai departe. O altă victimă spune așa: a bătut tot timp de 12 ore, iar când făcea pauze, arunca cu apă pe ea și o întreba cine este șeful, numele lui de familie, când s-a născut, de unde este. Iar pe motiv că fata nu știa să răspundă, era bătută și arsă cu țigara pe mâini, picioare și în zona gâtului. CAI i-a tăiat părul cu cuțitul pe care obișnuia să-l poarte la el. Persoana vătămată a încercat să se sinucidă prin tăierea venelor, însă CAI a oprit-o spunându-i că trebuie să-l asculte pentru că el este șeful. Astea sunt doar două din mărturiile altor fete care au văzut infernul traficului uman. Știu că pentru foarte multă lume este extrem de ușor să judece și să spună că cât ți-a plăcut. Nu. Să faci parte din așa ceva nu e o plăcere. Nu a fost și nu va fi. În momentul în care eu citesc prin presă declarațiile victimelor, îmi retrăiesc propriul infern. Pentru că ce au văzut fetele alea acolo, am văzut și eu, sau am văzut mai rele și mai grave. Și problema se pune în momentul în care vrem să vorbim despre asta și suntem tratate cu spitale de nebuni. Cu spitale menite să ajute bolnavii psihici. Nu victimele care au văzut moartea cu ochii sau au văzut alți morți pe lângă ele. Da? La spitalele de psihiatrie din România, cel mult ești mai nebun decât intri, dar niciodată nu ești tratat de traumele pe care le ai. Data viitoare, când mai vreți să acuzați o victimă că i-a plăcut caraolul și acum se plânge, gândiți-vă foarte bine că în momentul de față rețelele de trafic de carne vie au ajuns atât de puternice încât vă pot lua copilul vostru de pe stradă și îl pot duce în locurile prin care am fost eu și fetele astea care au fost victimele aparente rețele din care făcea parte Alex Body.
Alex Body, pe care mass media îl prezenta ca om de afaceri, ca soț al marii vedete Bianca Drăgușanu. Bianca Drăgușanu, despre care anul trecut vorbim că e o vedetă de carton și că legăturile ei sunt foarte periculoase. Tura viitoare, când vreți să mai băgați prin mamele victimelor, gândiți-vă că mâine cineva s-ar putea să-și bage în fiica voastră. Da? Nu sunt supărată pe niciunul din aia care și-a băgat prin morții mamei. Nu sunt supărată pe niciunul care zis că mi-a plăcut așa. Sunt supărată pe cei care primesc munți de bani să educe populația cu privire la traficul uman și în realitate fac niște animații de 2 lei cu cei de la ANITP, Agenția Națională împotriva Traficului de Persoane. Am încercat să obțin o colaborare anul trecut. Știți foarte bine deja treaba asta. Și mi s-a spus că ANITP-ul nu poate fi cofondator. Punct. Bun, nu poate fi cofondator, dar din toate milioanele alea bune pe care le primește, poate să le ia de exemplu pe Nicu Mihai Animații. Da, să-i dea cât cere omul, că Nicu n-are niște prețuri exagerate și să pună bazele unei campanii care într-adevăr să aibă legătură cu realitatea. Ia nu niște desene cu niște grafice și așa mai departe, că din alea, sincer, pot să fac și eu. Și nu pe calculator cu nu știu ce aparatură modernă, ci pe foaie cu pixul și creionul. Da? Animații. Cred că am dovedit de destule ori că unul din prietenii mei este artist. Dar nu de meserie, pur și simplu ca hobby. Da? Și băiatul respectiv a ajutat chiar la realizarea unei benzi desenate pe linia de trafic. Da? Adică dacă se vrea, se poate. ANITP-ul are toate resursele. ANITP-ul acum mai trebuie oarecum să fie tras la răspundere pentru că din campaniile lor nu înțelegi nimic. Eu am fost Larisa Bobrozelor. Vă urez o zi frumoasă.